Salutare, dragii mei! Și astăzi vom avea musafiri și trebuie să mergem să facem cumpărături pentru pizza și papanaș. Pici! Ne vedem la Kaufland! Mare, mergi și tu? Mare, e supărată? Da! Mergem să reciclăm? Unde ducem sticlele? La fan? Bine, mergem la fan. Da, bun. Wow, asta s-a ieșit. Bravo, Maria! Ia sticluțele și să mergem. Ia, ia! Tu le iei? Ia! Dacă vrei, da, avem acasă. Tu când-ți dorești, tu ia-ți. Ce cauți? Lani. E în mașină, ne așteaptă în mașină. Dacă a pus Mara, ia doar una. Mascarpone la ofertă. Martinel. Hai. Luăm cașcaval pentru pizza? Mucegai. Adică nu este bun. E cu mucegai. Adică nu este bun. Ba da, este bun. Sunt anumite culturi bune pentru organism, care se pot consuma. Să vedem de care luăm. Da, mamă. Hai, te rog cu mine. Ce vrei? Martinel. Bine, imediat. De Paști. Ai găsit ouă deja vopsite? Bine. Și nu luăm și noi? Da, da, haide, bine. Ce mai stăm să le mai vopsim? Bine, care și eu, plinul ăsta de cașcaval. Îmi arăți ouăle vopsite? Da. Astea sunt pentru persoanele leneșe. 18 lei. 18 lei? Uh-huh. Tu le-ai cumpărat? Nu. Nu? Unde e Martinel? O să-mi iau mai multe. Da, sigur. Acesta este? Da. Hai la Mara. Mergem la casă? Nu. Mai vrei ceva? Da. Cumpărat Mara. Oia. Ce vrei? O să-ți aducă iepurașul mai multe, că uite, au reduceri, bine? Mergem la casă. Ce e, Maria? Maria, ce faci? Nu vii să pregătești masa pentru invitați? Da. A, și le dai să mănânce o operă de artă? Da, te ocup tu de mâncare. Deci mă desemnezi pe mine? Da. Mara, am ajuns tu? Nu. Pe cine desenezi aici? Nu prea mie. Vrei să-mi faci mie un portret? Da. Mara, uite ce vrea sora ta să-mi desenezi. Uite cum s-a făcut. Nu vii să-mi dai o mână de ajutor? Mami, m-ai spus să-i cam treabă. O, ce ocupată ești.
Mai ajuns tu, Mara? Da? Nu vrea nici Mara. Atunci mă duc singur. Sunt aici, mami. Maria, nu ai zis că nu mă ajuți? Te-ai răzgândit? O, te concentrezi? Super! Atunci nu te mai filmezi, drăguțo. Numai că la bucătărie ar fi trebuit să-ți prinzi părul. Dacă găsim vreun fir de păr. Spor la treabă. Păi și ciuperci? Mara, ție-ți place pizza? Nu-i place? O băgăm la cuptor? Nu. Prima pizza este gata, arată foarte bine. Maria o să se bucure foarte tare când o să o vadă. O scoatem și o băgăm pe următoarea. Mă ajut și tu să facem pizza? Da. Și așa se face pizza? E urâtă. E urâtă? Și o bagi, da. O bagi la cuptor? Da. Tot cu mâna. Și Maria te ajută? Nu. Te ajută Maria? O fac așa. E gata? Da. Perfect. Voi face cea mai gustată pizza. Ia uitați. O să închid. O să vă arăt într-un loc pas cu pas cum am făcut-o. Avem o rețetă specială cu lapte și cu ou. Da. Cu gălbenuș și obligatoriu ulei. De măsline. De măsline, da. Acum voi pune acest sos cu rozmarin, oregano cu usturoi. Da. După ce întindem, și tu și tu, după ce întindem asta, o să punem cașcavalul, ciupercile, măslinele, mușchiulețul, salamul și baconul. Spor la treabă, Maria. Pizza a fost delicioasă. Și așa, când am mai făcut papa nașca, a fost foarte târziu, pupici cu scripici. Papa, ne vedem în vlogul lui Porte. Mâine s-a pus... Pa. S-a pus butonul de like, să vă abonăm la canalul Maria Bianca Pupici. Pa, pa!